e un punct muncit, într-adevăr, toți ne-am dorit un rezultat pozitiv în seara asta și suntem bucuroși că până la urmă a venit, chiar dacă eram cât pe ce să obținem victoria. Cum a fost debutul pentru tine la Petro? Pot spune că a fost un debut bun, m-am simțit extraordinar, avem niște fani fantastici și vreau să le mulțumesc pe această cale. Au cântat și ne-au susținut tot meciul și a fost o atmosferă uluitoare. La faza penaltiului, parcă înainte te-ai dus un pic la punctul de la cuvar și ai făcut ceva acolo de ratat Matei. Sperați să nu se vadă. Da, într-adevăr, și m-a ajutat și terenul un pic moale acolo. Dar asta e. Ne bucurăm că a ieșit așa și mergem mai departe. Bun și un punct? Pentru început, da. Vă dați seama că am fost foarte aproape de cele 3 puncte, dar până la urmă luăm ce e pozitiv și mergem înainte, că ne așteaptă un meci greu cu Cluj. Că în prima victorie. Păi noi sperăm acum vineri cu Cluj, normal. Încercăm la fiecare meci să obținem cele 3 puncte și suntem încrezători în asta. Cum se sapără meciul? A fost un meci frumos, echilibrat. Mă bucur că până la urmă am reușit să luăm un punct la final. Cred că puteam să și câștigăm. Ce le poți spune despre golul marcat? A fost un corner foarte bine bătut de Aga. Noi am respectat ce a lucrat la antrenament la corner și a reușit să scriu. Mă bucur. A fost o atmosferă frumoasă, ne bucurăm că au reușit să intre în prima ligă din nou această echipă cu niște suporteri minunați și sperăm să revină cât mai multe echipe de tradiție. Noi așa gândim la fiecare meci, nu contează cu cine jucăm, dar eu zic că am jucat mai bine și că puteam să câștigăm cele 3 puncte. Nu, sincer, evident, am dorit astăzi 3 puncte, fiindcă am ieșit încrezători astăzi și chiar ne-am pregătit bine de acest meci, dar cu părere de rău n-am spart gheața cum ne-am dorit noi, dar un punct câștigat. Cred că presiunea un pic după marcarea golului, un pic ne-am așezat prea tare, trebuia să continuăm să jucăm la fel ca până la gol, dacă jucăm la fel până la gol, eu zic, era greu să ne marcheze. Dar avem de învățat. Important să facem acum analiză, să mergem la Mediaș cu Cluj, un pic să abordăm altfel când marcăm gol. Să poate să și câștigați acolo? Evident, de ce nu? Noi pregătim meciul la victorie, fiindcă avem o echipă bună. Evident, suntem așa un pic nepresați de rezultatul, da? Puține puncte am acumulat până acum, am sperat mai mult, cred că aici un pic, până ce spargem gheața. Dacă spargem gheața, eu sunt convins că o să acumulăm puncte mai binișor. Te văd totuși trist, în contextul în care, din punctul tuturor, Petrol a scos un punct mare aici. Nu, sincer, eram încrezut astăzi, nu știu, eram așa, simțeam o motivare dimineață că astăzi e ziua noastră, din a treia încercare o să luăm 3 puncte, dar cu părere de rău am fost aproape, dar nu s-a primit. Evident, nu poți să fii bucuros. Da, e greu de spus în deplasare acasă, fiindcă campionatul e echilibrat. Anul ăsta, eu zic, o să fie un campionat frumos, foarte echilibrat, sunt foarte multe echipe de tradiții și toate își doresc victoria, n-are importanță acasă în deplasare. Cam așa eu cred că o să fie.